Stimați colegi, stimați jurnaliști, în primul rând vreau să vă salut pe toți. Mă cunoașteți. Astăzi, la această conferință de presă, noi nu vom vorbi despre politică și nu vreau să vorbim astăzi despre politică. Vrem să vorbim despre Moldova, despre dragoste față de Moldova. Astăzi, împreună cu câteva organizații de tineret, vin cu o nouă inițiativă. Este vorba de lansarea unei campanii sociale naționale cu denumirea Iubesc Moldova. Este o campanie socială care va fi promovată atât în Chișinău, cât și pe întregul teritoriu al țării noastre frumoase, al Moldovei, al Republicii Moldova. Vreau să vă fac cunoștință cu persoanele care sunt prezente aici. În partea dreaptă de la mine sunt membrii formațiunii Lume. Irina Tarasiuc, la sigur o cunoașteți. Добрый день всем еще раз. Serghei Kovalski și Eduard Lopatenko. Și în partea stângă am membrii organizației de tineret DA, o organizație nouă de tineret despre care sunt sigur o să auziți mai multe lucruri pe parcursul următoarelor luni și nu doar luni. Stimați prieteni, noi cu toții suntem cetățeni ai Republicii Moldova. Indiferent de etnie, de naționalitate, moldoveni, ruși, găgăuși, ucraineni, noi cu toții ne mândrim că suntem cetățeni ai Republicii Moldova. Noi iubim țara noastră, Moldova. Noi vom face tot posibilul ca să cultivăm acest sentiment în inimile cetățenilor Republicii Moldova, în inimile tinerilor din Republica Moldova. Vor fi lansate mai multe acțiuni de promovare acestui proiect, acestei campanii sociale naționale. Cred că în timp apropiat vor fi inclusiv lansate câteva noi piese muzicale. Vor fi repartizate mai multe mii de maiouri cu inscripția Iubesc Moldova, chipiuri. Vreau să vă informez că astăzi, înainte de ședința în plenă a Parlamentului, fiecare deputat al Parlamentului va obține câte un maiou și câte un chipiu cu inscripția și cu proiectul nostru Iubesc Moldova. Sper că pentru unii din ei, totuși, acest sentiment să ajungă la inimile lor, deoarece sunt diferite opinii. Însă, după cum am menționat, nu vorbim despre politică, vorbim despre dragoste față de patrie. Și acum, permiteți-mi să ofer cuvântul Ирине. Пoftim, пожалуйста. Для нас в первую очередь хочется сказать, что выпала огромная честь участвовать в этом замечательном социальном проекте, потому что мы с ребятами участвуем в основном в таких проектах. Для нас очень важна именно вот та атмосфера, душа, которую мы хотим передать нашим зрителям, нашему народу, наши цели и задачи. Цели и задачи являются таковыми, что мы хотим повысить наш культурный уровень в стране Молдове. Это самое главное. И мы это хотим сделать, пронеся через наши частички душ, через нас и благодаря своему творчеству, через творчество. Мы пишем новую песню, называется она «Мамендреска сунт Молдован». Молдовейн, да. И хотели бы вам спеть припев, маленький припев из этой замечательной песни. Я горжусь тем, что я молдаван. Вы нас поддержите? Раз, два, три. Да, suntem moldoveni, cu asta ne mândrim în Moldova. Подожди, еще раз. Давай в ноту возьмем себе. Da, suntem moldoveni, cu asta ne mândrim, în Moldova ne-am născut. Aici o să trăim, orice s-ar întâmpla, mereu eu voi rămâne alături de cei dragi și ei de mine. Aceasta este doar o mică lansare. La sigur vor urma și alte acțiuni. Și acum, dat fiind faptul că suntem în criză de timp, dacă aveți careva întrebări scurte, însă nu politice, despre dragoste, de ce nu? Dragoste față de țară, sunt gata să răspund. Cât va dura campania? Nu ne propunem careva perioade de timp, ani sau luni. Eu consider că este o campanie care trebuie să fie promovată
tot timpul în Republica Moldova. Noi avem nevoie de înrădăcinarea acestei dragoste față de țară, față de Moldova. Da. Spuneți-vă, rog, cât vă costă acest proiect, dacă există un buget și dacă tinerii sunt remunerați cumva? La această etapă nu putem vorbi de niciun fel de buget. Tinerii nu sunt remunerați nici într-un fel. Maiourile au fost pregătite, câteva cheltuieli nu sunt mari pentru a pregăti aceste maiouri. Sunt mai mulți cetățeni, locuitori ai Chișinăului, oameni simpli, care vor să susțină această nouă lansare, acest proiect, acest concept. Chiar, sincer să vă spun, am avut discuții cu sute de oameni și în timpul întrevederilor anterioare, care mi-au spus că ar fi bine ca în Republica Moldova să fie o astfel de campanie națională, socială. Și am venit cu ea. Domnule Dodon, dar de ce anume acum când v-ați lansat în campanie? Vă referiți la ziua de astăzi? Ziua de 7... I-am înțeles. Ziua de 7 aprilie nu este întâmplătoare atunci când o lansăm. Acum 2 ani, în Chișinău, toți am fost martori a mai multor acțiuni de ură, de dezmembrare. Noi considerăm că astăzi este momentul potrivit să spunem cu toții împreună, nu foc să strigăm, însă spunem liniștit. Noi iubim țara noastră, Moldova. Domnul Dodon, atunci a fost crimă săvârșit, inclusiv de tineri care au jefuit, pe de altă parte de polițiști care au bătut în comisariate. Nu a fost ură. Încet trece, încet... Au și tineri de vorbitori din Bărușă care la fel susțineau o anumită idee. Încet trecem la politică? Dacă vă interesează... Nu, asta nu este politică. Dacă vă interesează opinia față de evenimentele din 7 aprilie, mea personală, o găsiți astăzi pe blogul meu personal, dodon.media, unde detaliat îmi expun opinia față de aceste evenimente, față de aceste evenimente tragice pentru Republica Moldova. Mai sunt întrebări? Câți tineri participă la această campanie și ce acțiuni mai concret, în afară de împărțirea maiourilor, piese și așa mai departe, de ceva mai există? Aveți răbdare. Vor participa la prima etapă câteva sute de tineri, mai târziu câteva mii de tineri. Și lucrul ăsta o să fie vizibil în următoarele săptămâni. Dar cum să părțiți, de exemplu, maiourile, ce exact o să faci? O să mergeți prin școli, ce o să faci? Nu aș vrea să deschid toate parantezele acum, însă eu sunt de părere că aceleași maiouri sau chipiuri sau alte atribute ar putea fi repartizate, de exemplu, ca răspuns la o simplă întrebare. Spuneți, vă rog, când sunt anii de domnire a lui Ștefan cel Mare? Cel care răspunde, poftim. Și multe de tipul ăsta. Anume așa. Anume în acest mod va fi. Și alte întrebări anume de acest fel. Da. Să explicați care sunt logo-ul, ce înseamnă sau aceste campanii? Logo-ul este harta Republicii Moldova și culorile, dacă vorbim de albastru-roșu, cunoașteți foarte bine, sunt simbolurile lui Ștefan cel Mare. Dar steaua? Steaua o să găsiți pe stema lui Ștefan cel Mare, o să găsiți steaua așa nume în culoarea aceasta. Deci culoarea roșu. Billboardurile din oraș, tot e o parte din această campanie, ori e o campanie? Ați văzut ceva asemănător între billboard-uri? Despre care vorbiți? Despre cele albastre sau despre cele roze? Mai sunt întrebări? Ce anume culoarea roșie? Nu vă place culoarea roșie? Da, de ce ați ales? Preferați albastră? Nu, de ce ați Ne vom gândi la propunerea noastră. Poftim? De unde să lua bani pentru înregistrarea pieselor? Pentru că zăminte că o piesă a fost finanțată de domnul Dodon. Un an în urmă, sau jumătate de an. Год... Нет, это было... Тогда. Новогодний. Новогодний, la mulți ani, da. Новый год. И сейчас мы, честно говоря, работаем так, что по принципу в минимум. Бюджет не сильно большой тратится, но главное с душой, без всякого пафоса и гламура. Мы хотим донести до народа, вызвать чувство патриотизма. Это самое главное. Зачем тратить какие-то неимоверные затраты на то, чтобы, не знаю, можно dонести pопроще и лучше. Bine, mergem la ședința Parlamentului. Acolo vorbim și despre politică. Doriți? Din partea cui a venit inițiativa dumneavoastră sau a cine? Inițiativa mea din partea mea, susținută de tineri și de colegii de partid, de ce nu. Eu vă mulțumesc și încă o dată să ne iubim țara, Moldova. Mulțumim! Спасибо.